Hey loves și bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi sunt aici cu Cristina. Cristina este prietena și colega mea de bancă din liceu. Noi am terminat Sfântul Sava. Cristina tocmai ce a terminat facultatea și este inginer, așa că să o aplaudăm. Și astăzi v-am pregătit un tag cu 5 întrebări. Este ca un fel de provocare așa. Eu îi pun ei 5 întrebări, ea îmi pune mie 5 întrebări. Și vedem care știe mai multe lucruri despre cealaltă. Așa că hai să-i dăm drumul. Te rog să încep tu cu prima întrebare. Încep eu? Încep tu, hai. Bine. Hai să vedem. Să nu mă uit pe hârtia ta. Nu te uita pe hârtia mea, da. Așa zi. Așa, păi prima întrebare, începem cu începutul, nu? Când ne-am cunoscut? O, Doamne. Ne-am cunoscut în clasa 10-a când tu ai venit la noi în clasă și eu m-am ridicat disperată din bancă țipând: vrei să stai cu mine în bancă? Da, asta e o poveste foarte funny, da. Și ei a fost rușine să zică Cum că ne-am nu. cunoscut noi, da, și... Eu stăteam în a doua bancă și mai era loc doar în a patra bancă și atunci eu m-am ridicat și am zis: vrei să stai cu mine în bancă? Și așa foarte stânjenită: da, ce era să mai zic? Dar mă bucur că am spus da, adică... A zis da și de atunci suntem prietene. De câți ani? Deci ar veni 3 și cu încă vreo 5, deci 8 ani, să fac 8 ani. Da, suntem prietene de 8 ani. Da. Bine, deci am punctul? Da, normal. Bine, prima mea întrebare este: de ce mi-e frică? Oh my god, ce întrebare e asta? Nu știu, ți-e frică de multe lucruri și azi mi-ai zis că ți-e frică de porumbei. Bravo, ai și tu un punct. Tu ești următoarea întrebare și tot așa nu mă uit, că mie știi că îmi zboară și în liceu mai îmi zburau ochii la tine în foaie. Păi tocmai uite că întrebarea următoare are legătură cu asta. Aoleu. Așa. La ce materie te ajutam în liceu? La toate. Bine, o materie anume. Dar da, Cristinica, dar nu numai pe mine, Cristinica m-a ajutat pe mine și pe tot restul clasei la fizică, pentru că Cristinica este extrem de bună la fizică. A terminat și o facultate care are legătură cu fizica. Geofizică. Nu știu de ce îi face asta, dar nu contează. Pentru că îți place. Da, e bine că îți place. Deci ea era foarte bună și în liceu era fată foarte drăguță și simțită și ne ajuta pe absolut toți. Mersi. Deci la fizică. La fizică. Așa ziceam noi, fizică. Mai departe. Moving on. Cum îl cheamă pe primul meu cățel? Oh my god, nu, stai că știam. Abdul. Primești doar jumătate de punct. Deci, dar bine, cățelul pe care l-aveai în liceu îl chema Da, Abdul. dar primul meu cățel nu era Abdul. Am mai avut un cățel pe care îl chema Lucky, pe care l-am avut o săptămână. O săptămână se pune. Numai că bine, îți dau punctul întreg pentru că n-aveai de unde să știi. De uite, am scris aici pe De listă Abdul Lucky și / știu Abdul. că ai venit la școală și plângeai când a murit și toate așa. Da. Hai, mai departe, e rândul tău. Așa. Acum, care este numele iubitului meu din liceu? Pe iubitul Cristinei din liceu îl chema Mihai. Normal. Așa. Deci am primit punctul. Da. Care era materia mea preferată în liceu? Păi nu știu, materia ta preferată cumva era româna pentru că... Tocmai ce am vorbit înainte de filmare și de Era poveste. chimia, dar mie nu mi-a venit să cred că era chimia. La ce am luat cea mai mare notă la bac? Ok, la chimie. Bun! Da, dar nu știu, cumva nu vine să cred că era chimia. Bine, deci are 50% din răspuns, pentru că... Cum nu putea să știi? Am luat 9,65 la bac la chimie. Da. Hai, e rândul tău. Deci aici are doar jumătate. Următoarea. Câte animale de casă am? 2. Câte peturi am? Ai un 2. papagal și ai un iepuraș pe care o cheamă Lola. Da, Lola. Pe papagal nu știu cum. Salutăm pe Lola. Cum îl cheamă papagal? Pui! Dar nu știm. Acum Pui? s-ar putea să fie fată pui și... Puia. Dificil. O să zicem puia, da. Așa. Ok, mai departe. Asta este grea. Da. Ce mâncam la prânz în liceu, clasa 10? Ce mâncai la prânz în liceu? Da, mă duceam și îmi luam de mâncare de undeva de lângă liceu. De unde? Oh my god. Îți luai sandvișurile alea. De la... unde? Păi nu știu cum se numea. Sandwich, nu știu cum. Dar cum se numea localul de unde vine? Păi asta, nu știu, se numea... Snack Attack? Da, așa. de ce Bravo. Nu o să Deci da, bravo. Mai ai încă un punct. Pe lângă ultima? toate celelalte. Asta era ultima, nu la mine, da. La tine era ultima? Nu, asta a fost ultima din partea ta? sau? Nu, a fost penultima. Ok. Mai avem deci câte? la mine e ultima acum. Da. Așa. Ultima era ce animal îmi doream de fapt inițial și am ajuns să-mi iau
Am ajuns să-mi iau papagalul mai întâi și după iepurile. Ce animale. Cățel? Da, normal. Nu știam. Nu știai toată povestea, da. Așa. Ok. Ultima mea întrebare. Asta e tu grea? Asta e foarte grea, da. Aoleu, nu. Cu cine am venit la balul de clasa a 12-a? Însoțită. De ce? Ai venit însoțită de cineva. Să nu zici că ai venit însoțită de prietenul tău de atunci. Nu. Nu? Dar n-ai venit însoțită de nimeni, măi. Păi asta, pune Asta întrebări a fost o întrebare capcană. capcană. Am venit singură. A venit singură, da. Pentru că, unu, nu am vrut să-l iau pe prietenul meu de atunci și, doi, pentru că oricum nu ne-a lăsat să venim cu Da, noi. nu aveam voie să venim cu parteneri, adică... Așa că ea a fost partenera mea. Mereu. Da, și acestea fiind spuse, mulțumim că ne-ați vizionat. Nu știu exact cine a câștigat, nu știu dacă am făcut calcul cine a câștigat. Facem, păi tu ai toate punctele, de ce ai 5 puncte? Eu nu știu câte am... Tu ai 4 jumate. Am Dar, jumate, dar ea așa este ai inginer, deci mai merită jumătate de punct. Deci am câștigat amândouă, este remiză. Așa că va trebui să mai facem o dată jocul ăsta cu întrebări și mai grele. Dar până data viitoare nu uitați de like, share, subscribe și de toate lucrurile alea minunate care știți că Te ajută! mult. Mult! Așa. Până data viitoare v-am pupat. Pa! Vă pup. Au, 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 au. Asta scoate, nu? Au, da. Te lovi rău? Ți-am zis eu că stai prost acolo. Da. Gata, așa. Zolom tu cu ajo. Gata. Așa, continuă. Așa, deci este rândul tău. Așa.